eu sunt Robert împreună cu prietenul meu Florian. Bună ziua! Scuze. Bă, de ce dai mine? O să ne jucăm Minecraft. Vino. Să tăiem copăcei. Bă, dar spawnul e acolo, facem casa acolo unde ne-am spawnat. Dar copacii sunt aici. Da, bine. O să spargem ceva copăcei. Dar noi ne facem o parte de Sparge și tu propriul dor să nu mai veni la ciornit. Fără rambursare. Și vorbește și tu mai tare, măcar. Ok, gata. Eu o să facem casa sub pământ. Facem casa în munte. Ce facem, mă? Că e mai ușor. Vino aici. Sau facem acolo unde nu. Uite, o-ai găsit cea mai fenomenală zonă. Bine, eu iau aia. Vino aici. Auzi, dar cine mănâncă semințe? Găina? Găină. Ce face fata mea? Ea e negăsit de ea. E tună de... Ea e negăsit după. Avem mâncare la tine. Nu. Dacă îți vede pe Florian mereu, o să îi pese numai și numai de mâncare ca. Adu, ai lemn? Păi fă și tu peste 2-3. O aia am văzut-o, dar după 2-3 bucăți de lemn. lemn, am 8. Vino și Dar adu. nepreluate. Sau unde? Aici. Unde aici? Sau unde? Unde? Băi, nebun! Hai că vin eu la tine. Aruncă ăla doar. Aruncă doar lemn. Mai adu lemn. Da, eu mă duc să iau mâncare. Ca de obicei, Florian după mâncare. Băi, nu mă lasă să dau un gând. Așa. Bă! Băi, dacă mă să dau un găină. Te bați cu găina și pierzi. Te-am văzut, te pune după. Cum se face o casă? Nu mai vreau. Am găsit Nu te oaie. mai prosti, te rog. Am găsit oaie. Păi la cum face? Păi nu vrei unul. Am treabă. Bă! Te-a scos. Wow. Stai să fiu sigur că avem puține dificultăți. M-am uitat asta acolo. Fenomenal! Poate vii și tu să mai vezi să spargem. Ia! L-am lăsat acolo. Fac locul mare. Mai spargi. Nu! În cealaltă parte să spargi. Sparge în partea aia. Și sparge și colțul ăsta. Ăsta. Omul, ce trebuie. Du-te. Hai, sparge acolo. De acolo până acolo până ți-o veniră. Dă-te pe fie. Fiecare orașul
paturi? Da, avem Lena? Nu cred. Sparge și tu două bucăți aici sus. Ai auzit? Aici sus două bucăți. Aici, vezi unde dau eu. Florian, uite. Uite, deasupra la astea, câte o bucată. Nu deasupra acestea. Spargi, uite, te uiți, uite aici și uite aici. Da, aici! Până în cealaltă. Da, și cealaltă. Da. Da, uite, fu prea greu. Păi făcut un târnăcoc și hai la minor. Nu, de fapt atâta nu mai spart. La tine nu știu ce am foarte eu. Și la mine. Mai ai lemn? Mai dă-te după lemn. Îl dau cu târnăcocul. Ăla-i chestul tău. Mai iau carne? Nu, doar lemn. Și vezi că o să vină câteva mobi. Ce tare de înalt. Lemn de ăla care ai spart până acum. Fac după. Am făcut 200. Dani, ajută-mă! Nu. Ajută-mă! Vine pe ea și după mine. Trebuie să-mi recuperez și eu piatra, nu? Fauna. Vină după lemn. Am găsit o ciuvac. E doar vac, dar e tot ciu. Adică ciu, mamă, ăsta ce boală ai făcut? Bă, dar tu ai la... Da, sparge-le. Uite, stai că-ți dau un târnăcoc. Vezi că l-am aruncat acolo. Unul de la un. Știi? Dar vine pe mine ca să nu mai... Da, eu vin să te apăr. Eu la pe Florian. Dar și că lumea n-avem. Trebuie să ne facem torțe. Ai spart câteva bucăți? Am 5. Dă-mi-le mie și tu mai sparge liniște. Și eu îți dau sabie să te ataci când vin eu. Ce facem, mă? Eu mă duc să fac alea ce avem nevoie. Gata, mi-ai dat? Da, ți-am dat. Ce mi-ai dat? Lemn? Da. Creeper! Vezi că o să explodeze la casă. Băi! Mamă, am făcut aici gheuriche. Oh, mi-am dat câteva sămânți. Să mânc și eu. Sămânțele dole. Nu mai am făcut încă o cașmeră. Iar vă pe ea gând, băi. Iar pe ea în gând. Știi ce avem noi nevoie? Nu luni. Am văzut tu aici. Omor. Omor, că ți-am dat. Sari.
Am o lenă. Aaaa! Se bate? Nu, mi-a dat vreo 3 head-uri. Lasă. Mamă, mă bat pe amândoi. Eu nu mi-au bătaie. Nu mă ocup de păianțe. Auzi, asta Mamă, un creeper. Creeper nenorocit. Ăla-i turc, nici nu mă vede. Zombiul ăsta e distrus după 5 zile. Bă! Uite. Da. Ce voi gheleta! Dă-mi alea înapoi, pune-mi-le în chesturi. Stai să iau alea măcar. Băi, dar numai ce nu-mi trebuia, nu-mi dădeai și mie o status. Să acolo pe trebuie, mă. Ai avut 2. Da, sigur. Aveai și săgeți. Dar ce cu camera asta lix aici? Nu-mi place când e frig și o lut. Hai în casă. Mamă! Zombie villager! Village! Zombie de ăsta, poți da. Camera de panică. Casa de panică, poate. Noi avem doar o cameră. Ce cameră? De fapt avem 2. De asta am deschis. Eu am făcut camera aia. Tu ai spart, eu am pus 2 uși. Hai să mai mergem la bătaie. Să punem ce? Alea de... Stai 2 minute. Se poate pune. Eu mi-ai pus boton. Îți pun și tu. Îți pun... Bă, nu mai da. Îți pun și ceva. De fapt, asta e a mea. Băi, să am la Lasă să le dau, bă. Vezi că bag totul cupărul ăsta. Amândoi avem cuperaș. Mamă, ce episodul meu așa. Sper că vă place. Bum, bum, bum. Haide, vezi că e un sabie acolo și acum o să fim și noi spartani. Sparta! Mamă, nu-i nimic. Tot la genunchi. Care mă mânc? Și tot scos cu toate lucrurile. Le-am băgat. Că aveai și bâlte. Oi lua 2 oase. Intră iar. Cam atâta cu episodul de azi. O să mai fac încă un, sper că v-a plăcut. Acum a intrat. Hai. Nu uitați să dați un like. Dacă v-a plăcut. Minecraft cu Florian. Mama, Creeper.